Smartphone-ul, un dispozitiv care și-a depășit condiția de simplu telefon mobil, iar pentru unii a devenit un element vital în stilul de viață modern. Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube, iar astăzi vom discuta despre Redmi Note 10. În aparență, un telefon care se pierde prin mulțime. În esență, un mic diamant a cărui strălucire este acaparată de nume mai mari, dar și de marketing adecvat. Cu toate acestea, nu vă imaginați că în această cutie vom găsi rețeta perfectă a unui dispozitiv mobil. Dar, la fel ca și Poco M3, Redmi Note 10 aduce acel must-have din punct de vedere hardware și asta la un preț competitiv destul de mic, ai putea spune, pentru un telefon entry-level spre mid-range. Hai să vedem despre ce este vorba, să-i deschidem cutia și să vă spun și vouă de ce am această impresie legată de Note 10, Redmi Note 10. Cam așa arată cutia lui Redmi Note 10. Nimic în plus, nimic în minus, scurt și la obiect. Lake Green se numește culoarea. Avem 4 GB RAM, 128 de GB spațiu de stocare intern, este dual SIM și evident varianta globală, adică varianta pentru partea noastră de Europa. Imediat cum deschidem capacul, găsim telefonul pe care l-am setat, l-am pornit, dar l-am pus la loc în cutie ca să vă faceți o idee despre cum arată ambalajul. Mai departe avem un plic și în acest plic găsim cheița pentru sertar, papeterie și o husă transparentă, clasică aș putea spune pentru Xiaomi, pentru că ei introduc aceste huse. Hai să vedem ce mai găsim în cutie. Un abucat încărcător, 33 de W maximum. Este un încărcător destul de voluminos, destul de greu. În final avem și un cablu de date și alimentare USB tip C, USB tip A. Iar acum hai să vorbim și despre telefon. Pe față avem un punch hole display, nu avem acel V-drop sau V-notch, cum vreți voi să spuneți. Hai să vedem cum arată pe spate acest Lake Green. Este un fel de degradé, de la un verde mai închis la un verde mai deschis. Îmi place că de jur împrejurul camerei avem un alt finisaj. Dă spre mov sau reflectă lumina către o nuanță de mov violet cu puțin albastru. Depinde foarte mult de unghiul la care bate lumina. Pe spate este atât de bine finisat încât dacă este un plastic, imită cu o acuratețe foarte bună sticla. Cu toate acestea, finisajul este foarte fin. Este lucios, destul de alunecos, dar se simte foarte bine în mână. Și de la distanță, dacă ai privi acest telefon, ai putea spune că el costă o grămadă de bani. Dar nu. Este un telefon entry spre mid-range. Pe partea din dreapta avem butonul de power și cele două butoane de volum, iar pe partea din stânga avem sertarul. Și hai să vedem ce fel de sertar avem. Nu este un sertar hibrid, așadar poți să-ți folosești cele două cartele, dar și un card de memorie. Și da, ați văzut bine, de jur împrejurul acestui sertar, în partea aceasta, este o garnitură. Este o garnitură pentru că telefonul are IP rating, IP53. Practic, nu îl scufunda în apă, dar în cazul în care te prinde ploaia sau ai vărsat un pahar de suc pe dânsul, nu va păți absolut nimic. Până acum, toate bune și frumoase. Chiar îmi place acest telefon. Hai să ne uităm și în partea de sus, unde avem un microfon secundar, blaster infraroșu și grila pentru difuzor. Da? Acest telefon are semnal stereo, are sunet stereo. În partea de jos avem grila pentru difuzor, gaura pentru mufa USB tip C, microfonul principal și mufă jack. Am făcut și setup-ul inițial și trebuie să vă spun că aici, în butonul de power, este incorporat și un senzor de amprentă. Un senzor de amprentă precis, un senzor de amprentă clasic și uite că încă își are locul într-un telefon din 2021. Chiar dacă este un senzor capacitiv, personal prefer genul acesta de implementare pentru că este ceva mai sigură decât un senzor optic. Acum că am deblocat telefonul, hai să vorbim puțin despre display.
mai rar în acest segment de preț Super AMOLED și nu orice fel de Super AMOLED, ci unul destul de bun, poate chiar foarte bun, 450 de niți luminozitate, rezoluție Full HD+, un aspect de 20:9 și o densitate de 409 ppi. Este un ecran viu, un ecran contrastant cu ceva setări, nu foarte multe, dar minimum necesar ca să-l poți personaliza după ochii tăi, să spunem așa. Mergem aici la schemă de culoare, avem auto, saturat și standard. Pot să-mi aleg temperatura de culoare și să o modific după bunul plac. Nu am ce să comentez la display, mai ales în acest segment de preț. Punct. Sfârșit. Gata. Este un display foarte bun, este sharp, Nu am ce să comentez. Nu am. Efectiv, nu am. Hai să vorbim despre sistemul de operare, care este actualizat. Este ultima versiune de MIUI stabil și anume MIUI 12. Android Security Update de pe 1/2/2021, iar versiunea de Android este 11. Înainte de a merge mai departe, aș vrea să vorbesc puțin despre dimensiunea ecranului, pentru că, după cum puteți observa, intenționat am lăsat un wallpaper deschis ca să vedeți diferența între ecran și ramă. Mai țineți minte că era acea cursă nebună după screen to body ratio, să fie ecranul cât mai în margine, să fie cât mai mare și dacă se poate să nu aibă nici punch hole. Cu toate acestea, când dau de un astfel de telefon, apreciez faptul că atunci când îl țin așa în mână, sau așa, sau așa, sau în absolut orice poziție, nicio bucată de piele nu îmi atinge ecranul și nu ies accidental din aplicații, nu apăs pe taste aiurea și nu deschid alte aplicații tot accidental. Și atunci prefer un telefon care nu are acel screen to body ratio extraordinar de mare, dar care este utilizabil, care nu îmi înregistrează atingeri atunci când îl manevrez. Hai să vă vedem cum s-a descurcat în testele sintetice și mai departe să ne jucăm PUBG. Mergem aici, mergem la History, ultimul benchmark, 532 de puncte în single core și 1566 de puncte în multicore. Nu este o rachetă de telefon mobil pentru că acesta vine dotat cu un Snapdragon 678 pe 11 nanometri. În interior găsim 4 GB RAM, însă există și varianta cu 6 GB RAM. De asemenea, pe partea de spațiu de stocare avem 64 de GB, iar varianta a doua este cu 128 de GB. În ceea ce privește gamingul, telefonul s-a descurcat mai mult decât decent. Snapdragon 678 și-a făcut treaba chiar dacă este pe 11 nanometri și este o tehnologie ceva mai veche după standardul actual, nu a avut nicio problemă în a rula PUBG. Jocul m-a întrebat dacă vreau resursele standard sau resursele HD, am descărcat resursele HD, în schimb nu am umblat în setări absolut deloc. Am dat start game și uite așa a început meciul. Ce-i drept, nu am avut sacadări, decât în lobby. Pe partea cealaltă, imediat ce am aterizat și am început să mă plimb pe hartă, nu am întâmpinat astfel de situații. În schimb, am observat că anumite elemente se randează mai greu, mai ales atunci când mergi cu mașina și ai o viteză mai mare. Hai să vorbim și despre autonomia telefonului. Înăuntru găsim un acumulator de 5000 de mAh ce se încarcă fast la 33 de W. Nu am observat probleme, telefonul m-a ținut o zi întreagă, m-am și jucat puțin, am ascultat muzică, am mai stat pe rețele de socializare și așa mai departe. Calitatea audio este comparabilă cu Poco M3/Redmi 9T, pentru că după cum ați putut observa în videoclipul trecut, diferențele dintre acele două telefoane sunt făcute de o cameră și spatele puțin schimbat. Evident și culoarea. La volum maxim, sunetul este distorsionat, dar difuzoarele sunt destul de puternice cât să nu ratezi un apel atunci când ești într-o zonă aglomerată. Pe partea cealaltă, jack-ul dă semnal audio foarte bun și este în stare să alimenteze căști mai pretențioase, căști în zona mid spre high-end, iar calitatea audio este bună. Avem și Bluetooth 5.0, Wi-Fi AC, așadar la capitolul conectivitate suntem actualizați și nu pierduți pe undeva prin 2015-2016. Ei bine, acesta este Redmi Note 10. Un telefon destul de interesant, însă mai rămâneți puțin cu mine pentru că aș vrea să stăm puțin de vorbă. La începutul videoclipului am spus că există această mare de telefoane în care modelele se confundă.
Evident, zona flagship este distinctă. Poți să recunoști cu ușurință un 12 Pro Max, un 12 Pro, poți să recunoști cu ușurință un S10, S20, Note 20 și așa mai departe. Telefoanele flagship încă au un pic de identitate. Dar în zona mid-range și zona entry-level, designul este atât de liniar, atât de similar, încât foarte puține telefoane mai reușesc să iasă în evidență. Aș putea spune același lucru și despre modelul din fața voastră. De ce? Pentru că avem o margine curbată, avem partea de sus și partea de jos plată, o curbură pe partea laterală și cu asta basta. În schimb, ce am apreciat la acest telefon față de altele din aceeași găleată este că raza de pe spate începe mai din mijlocul telefonului și atunci când îl ții în mână este foarte ergonomic. Îți umple palma și în combinație cu bezelul mai gros al ecranului îți dă senzația că este un telefon pe care poți să-l folosești zi de zi fără să-l scapi din mână, în ciuda faptului că este lucios și fără să apeși din greșeală pe ecran. Un test pe care l-am făcut și culmea, fără să vreau, mă tot jucam cu butonul de amprentă și tot îl apăsam și îl deblocam, îl apăsam și îl deblocam. Și tot așa, făcând vreo 2 minute în timp ce eram atent la altceva, am observat că niciodată nu mi-a vibrat și nu mi-a dat eroarea că nu îmi recunoaște amprenta. Chiar dacă este o tehnologie veche după termenii moderni, senzorul capacitiv rămâne în continuare unul din preferații mei. De ce? Pentru că nu dă rateu și dacă este implementat cum trebuie, vei avea un astfel de rezultat. Faptul că nu vei avea erori și așa mai departe. Răspunsul meu este: vrei Super AMOLED? Ia-ți Redmi Note 10. Vrei 120 de Hz? Ia-ți Poco X3 NFC. Singurul factor decisiv ar putea fi funcția în sine a NFC-ului, pentru că modelul din fața voastră, dar și M3-ul nu au incorporat această tehnologie. Și atunci, dacă vrei să plătești cu telefonul, dacă vrei să nu te cari cu cardurile după tine și așa mai departe, ar putea fi un factor decisiv. Dar dacă nu, pe oricare dintre ele le alege, nu vei greși. Dacă alegi M3-ul, vei rămâne cu ceva mai mulți bani. Dacă alegi Redmi Note 10, te alegi cu un ecran foarte bun din punct de vedere al culorilor. Dacă alegi Poco X3 NFC, ai un ecran IPS la 120 de Hz. Preferințele tale pot decide achiziția unui astfel de telefon din această zonă de preț. Bun, gata, hai că ne-am lungit cam mult. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și sunt foarte curios să văd care sunt factorii voștri de decizie atunci când alegeți un telefon mobil.